Salutare, salutare! Bine ne-am regăsit în a doua zi din provocarea noastră de 7 zile. Mă bucur că suntem aici împreună. Suntem aici împreună cu Victoria sau Vulturița. Bună, Vulturița! Bună, bună! Bună, bună! Prima întrebare, înainte să mergem acolo să adresăm provocarea oamenilor de astăzi, care este una super, super tare. Astăzi vorbim despre partea financiară și nici nu puteam să alegem pe cineva care să ne ghideze mai bine despre partea aceasta. În primul rând, de ce îți spun oamenii Vulturița? Permiteți-mi cu bucurie să primiți aceste cuvinte din partea mea cu recunoștință și iubire, pentru că cu siguranță vă va trezi, vă va motiva, vă va inspira câteva cuvinte date din suflet pentru a înțelege că putem să avem niște principii de viață, afacere, sănătate și relații frumoase. Mi se spune Vulturița, chiar am scris și în această carte, pe care o găsiți pe librăria.net și la Calivita. Și am fost ca o pată de culoare, eram ca un vultur. Eu nu m-am mulțumit cu firbiturile și am vrut ce e cel mai bun pentru mine. Ca un vultur, dar în sensul bun al cuvântului. Deci am vrut să fiu liberă și sunt. Am vrut să ajut mulți oameni și ajut. Și acum vom discuta despre subiectul meu preferat, banii. Deci, vezi cât de tare este energia pe care Vulturița o are. Este incredibil. E prima dată când am văzut-o pe ea și dacă o să o căutați pe net și o să vedeți acolo, o să vedeți mereu cu pălăriuțe frumoase, mereu îmbrăcată super frumos, mereu cu o energie pozitivă. Și când am stat și ne-am gândit la partea aceasta financiară, bineînțeles că am zis că vrem să vorbim cu unele dintre cele mai de succes persoane din România care au reușit să construiască un business la un nivel foarte, foarte înalt. Și Vulturița este una din aceste persoane. Și astăzi o să înțelegem exact de ce sunt importanți banii, cum putem să-i atragem în viața noastră, ce anume putem să facem legat de asta în mod concret și după aceea nu uitați că noi avem și un cadou pentru voi. Fiecare persoană care trece prin această provocare de 7 zile, în ziua 7-a primește un cadou în valoare de 200 de lei. Așa că o să puteți să alegeți dintre 3 cadouri. Vă garantez că fiecare din cadourile acestea sunt incredibile, deci o să vă poată să vă folosească indiferent pe ce zona vieții voastre doriți să le folosiți, dar o să vă zicem lucrul acesta la sfârșit. Astăzi, hai să vorbim cu Vulturița și întrebarea mea pentru tine este simplă, Vulturița. De ce sunt importanți banii în viața noastră și cum putem să-i atragem? Pentru că toată lumea se întreabă lucrul acesta. Chiar sunt importanți banii, deci banii sunt buni, sunt buni să facem lucruri minunate. Eu, fără vreo pregătire financiară, am înțeles din clasa 6-a și chiar făceam bani, fără o pregătire financiară, am înțeles că nu trebuie să țin toate ouăle într-un coș. Adică înseamnă jocul banilor, banii familiei, să nu ții într-un singur loc. Chiar dacă vin de la servici, chiar dacă vin din pământuri, chiar dacă vin din afaceri, chiar dacă vin din imobiliare, să nu-i ții niciodată într-un coș. Și din înțelegerea asta mea, adică poți să scrii și o carte ca să ai mai multe surse de venit, poți să începi să scrii în agenda ta cel puțin 30 de surse de venit, de unde pot veni bani la tine. Este fantastic când tu realizezi cât de multe poți și câte multe oportunități ai. Haideți să vedem, deci, drumul banilor sau jocul banilor, cum vreți dumneavoastră să-i ziceți, în afară de necesitățile de supraviețuire, să am ce mânca, să am un acoperiș deasupra capului, să pot să îmi plătesc curentul, telefonul și minimul de necesități, care asta înseamnă din coșul banilor ai familiei 55%. Dar ce am constatat eu? Că poți să pui pentru libertatea ta deoparte măcar 10% din în momentul în care tu consideri că nu ai destul ca să investești, să pui deoparte, investești în educație. Educația nu ți-o ia nimeni. Cu educația e sfântă, rămâi cu ea. După care poți să faci economii de lungă durată sau dacă ai datorii, cu 5% îți dai datoriile. Cu 5% poți să pleci în vacanță după ce ți-ai dat datoriile. Cu 10% poți să te joci, poți să-ți faci un masaj,
poți să te simți bine, că dacă tu ești bine, poți să dărui bine în lume. Și cu 10% poți să dărui, pentru că banii circulă. Poți să ajuți alți oameni, poți să faci bine și automat ce dărui, aceea vei primi. Deci este foarte important să fim atenți la banii noștri, unde se duc. Și referitor la drumul banilor în Calivita, este foarte simplu. Cum să ajungi la bani? Schimbi obiceiul de cumpărare. Nu mai cumperi din lanțurile de magazine, că nu dau nume, deci cumperi din propria ta afacere și nu mai lași aurul gospodăriei să plece în altă parte. Cumperi din propria afacere și înveți și prietenii și cunoștințele și rudele și chiar și pe viitorii prospecți, îi înveți să facă și ei la fel. Deci, schimbând obiceiul de cumpărare, realizezi că universul este perfect și abundent, dar depinde de tine. Cât vrei să culegi, depinde ce felie din tortul abundenței vrei să iei. Deci deci după nevoile tale de bază, haideți să vedem cum să faci acest lucru. Decizi ce vrei, o să ratezi până reușești. Ai voie. Corect. Deci, urmă, îți crești exponențial. Eu vorbesc cu două persoane la rândul lor cu două și ceilalți cu două și ceilalți cu două și asta e o creștere exponențială a unui sistem care chiar funcționează. Și credeți-mă, ești direct responsabil de energia pe care o aduci în afacerea ta. Ești direct responsabil de energia pe care o aduci în echipa ta, de familia ta, de banii care îi aduci în viața ta. Deci am și borcanelele cu coșul, cu bani. Deci este exact așa cum lucrez eu. Nu vorbesc din cărți, pentru că eu sunt o fată modestă de la țară. N-am avut ajutoare și sprijin și educație prea multă. Dar convingerea mea că reușesc mi-a influențat ADN-ul și cu siguranță și tu poți reuși. La fel, cu această convingere, oamenilor le place să vă plătească pentru ceea ce faceți. Și dumneavoastră vă place ce faceți. Începeți, deci, cel puțin cu o oră pe zi. Exersează zilnic și ține aproape de îndrumător. Deci, este cea mai simplă formulă de succes. Credeți-mă că și tu poți reuși. Cu siguranță împărtășesc secretul cu fiecare din dumneavoastră care își dorește. Eu mulțumesc și vă iubesc. Fantastic, fantastic. Mulțumim, Vulturița. Deci, pur și simplu îmi umpli sufletul de energie, îmi dai speranță de fiecare dată când petrec timp cu tine și mi se pare incredibil, pentru că atunci când vedem oameni care au succes și tu ai un succes masiv în business-ul acesta, modul în care tu ți-ai construit afacerea, modul în care tu manageriezi banii, da? Modul în care tu îi ajuți și pe cei din jurul tău prin partea de donații. De multe ori vedem oameni care au ajuns și după aceea ajung la un anumit nivel și un nivel mai jos decât al tău. Da? Tu ai ajuns la un nivel destul de înalt, dar sunt oameni care ajung chiar la un nivel mai jos și după aia zic, băi, asta este, nu mai am apucat să investesc în mine, să stau, să petrec timp. Tu în fiecare săptămână ești alături de noi, tu în fiecare săptămână ești în training-uri, tu în fiecare săptămână ești acolo ca să fii suport pentru alte persoane. Tu în fiecare săptămână ești conectată, stai, înveți, investești, faci atât de multe lucruri și ăsta este cel mai frumos lucru. Asta este cel mai frumos. De ce? Pentru că atunci când tu alergi să te dezvolți în mod continuu, business-ul tău crește și după aceea, atunci când poți să stai în jurul oamenilor care fac același lucru ca și tine și aveți niște produse extraordinare, pentru că eu sunt sincer, produsele la Calivita îmi plac la nebunie. Am văzut cum pe mine m-au ajutat în viața mea, cum mie mi-au dat energie, cum pe mine m-au ajutat să am o viață mai bună. Și zic lucrul acesta foarte obiectiv. Da? Foarte obiectiv. De ce? Pentru că vă iubesc pe fiecare dintre voi în parte. Altfel nu aș fi făcut această provocare cadou, da, oamenilor care vin aici. Nu vreau niciodată să mă asociez cu persoane care nu au o integritate, persoane care nu sunt la un nivel de excelență. Și simplul fapt că tu ai venit aici și ne-ai expus
toată această filozofie în jurul banilor, în modul în care este important ca noi să investim în noi, să ne distrăm, să ne simțim bine, să donăm, să putem să facem să punem niște bani pentru bătrânețea noastră, în ghilimele, da? Să fie niște bani acolo care să crească și să se înmulțească. Și modul în care noi putem să luăm aceste finanțe și să le împărtășim, să le împărțim și bineînțeles că atunci când noi suntem responsabili de business-ul nostru, atunci când noi suntem responsabili de ceea ce se întâmplă, atunci avem cele mai tari rezultate și în același timp și cea mai mare satisfacție. De ce? Pentru că dacă noi lucrăm pentru altcineva, da? Și o să vorbim în partea aceasta mâine. La fel o să avem un invitat special extraordinar care a reușit să facă trecerea aceasta de a lucra pentru altcineva, a lucra pentru el. Dacă noi avem acest capac, da? În care lucrăm pentru altcineva, venitul nostru este de fiecare dată limitat. Poate să mai crească cu 10, 20, 30%, 50% de la un an la an, nu știu, schimbi un loc de muncă dintr-o parte în alta. Dar când ai business-ul tău, atunci totul poate să meargă în linie dreaptă pe vertical. Poți să zbori ca o rachetă. De ce? Pentru că tu ești responsabil de business-ul tău. Și ceea ce mi-a plăcut mereu în business-ul acesta de network marketing este că atunci când pentru că toată partea de networking, da? Toată partea de networking este crearea de relații. Când tu creezi relații de calitate cu oameni pe care ai în jurul tău, când tu alegi, pur și simplu, cum ziceai tu, să înlocuiești anumite produse pe care oricum le iei din comerț, să alegi să iei niște produse care sunt chiar de o calitate superioară, da? Care te ajută pe tine să trăiești mai mult, care îți fac ție viața mai frumoasă și vezi că din partea aceasta tu poți să faci și bani și poți să creezi business-ul tău, să ai tu franciza ta, da? În loc să stai, să te duci undeva, să investești bani, să îți iei un spațiu, să îl închiriezi, să-ți faci angajați, depozite, transport, taxe, vai de capul meu. Deci pur și simplu îți vin atât de multe dureri în capul tău când te gândești. Nu. Tu ai găsit o variantă mult mai tare și încurajez fiecare persoană care este astăzi aici, da? Și dacă tu în momentul de față stai și te gândești la aș vrea să fac și eu ceva similar, aș vrea și eu să aflu mai multe lucruri. Chiar dacă nu ești decis sau decis în momentul de față și zici 100% trebuie neapărat să fac un business al meu, nu. Pur și simplu, ia legătură cu persoana care te-a invitat în această provocare. O să poată să îți dea mai multe detalii legate de modul în care Vulturița face ceea ce face, la fel cu o echipă imensă și fiecare persoană care vine aici și împărtășește lucrurile acestea în provocarea noastră de 7 zile. Așa că îți mulțumim foarte mult, Victorița, pentru valoarea adăugată, pentru perspectiva aceasta pe care ne-ai dat-o asupra banilor, asupra părții de finanțe. Mulțumim! Eu vă mulțumesc și pentru așa îndrumare. Suntem pe cele mai bune mâini. Fantastic, fantastic. Mersi, mersi. Așa că ce zici dacă dăm acum provocarea pentru astăzi, da? Deci dăm o provocare pentru persoanele minunate care sunt aici alături de noi. La partea aceasta, provocarea mea pentru voi este următoarea. Ia hârtiuța aceea, ia hârtiuța pe care ai avut-o ieri și uită-te la partea financiară, da? Și uită-te și scrie exact la ce sumă vrei să ajungi în mod concret, da? În 6 luni de zile. Și când te-ai uitat la suma aceea, uite, poate vrei să-ți dublezi salariul, să ți-l triplezi, da? Poate vrei să, în momentul de față, poate nu ai un venit stabil și pur și simplu vrei să mergi la nivelul acesta, stai și uită-te pe hârtiuța ta și vezi ce ai scris acolo. După ce ai scris suma respectivă, stai și uită-te și scrie de ce vrei să câștigi ceea ce vrei să câștigi. Care sunt motivațiile tale? Ce ți-ar plăcea să faci cu banii aceia? Da? Pentru că este foarte important, poate sunt niște motivații legate de familie, poate sunt niște motivații legate de, nu știu, modul în care tu vrei să petreci timpul tău. Poate pur și simplu sunt niște lucruri pe care mereu le-ai avut acolo și vrei să-ți demonstrezi tu că poți, de fapt. Că, știi, stima aia de sine pe care o ai atunci când te uiți în oglindă și zici, uite mă, în sfârșit am reușit să fac chestia pe care mi-am propus-o de atâta timp. Da? Așa că uită-te și zi exact de ce vrei să faci lucrul acesta. Și după aceea, ultimul lucru, alege să faci astăzi ceva. Alege să faci primul pas. Și scrie acolo pe hârtiuța ta care este primul pas pe care îl vei face în direcția aceea. Care este primul pas pe care tu o să-l faci? Și ai văzut, Vulturița a împărtășit cu noi ceva foarte interesant. Dacă o să stai și o să scrii pe hârtiuța ta 30 de variante, 30 de lucruri pe care poți să le faci astfel încât tu să ai venit suplimentar în fiecare lună în viața ta, sunt sigur că cel puțin, nu știu,
cel puțin 3 variante tot poți să găsești de acolo care să fie super, super bune, da? Din cele 30 de idei pe care le-ai pus acolo, 10%. Și ți-am zis, ia legătura cu persoana care te-a invitat în această provocare, pentru că persoana aceea deja are soluția. Da? Dacă tu vrei să câștigi mai mulți bani, dacă vrei să ajungi la următorul nivel, pe partea aceasta, să-ți atingi obiectivul, oamenii aceștia au deja soluția. Așa că nu uita că în ultima zi, da, în a 7-a zi, noi o să avem și un cadou pentru tine, un cadou în valoare de 200 de lei. Sunt 3 cadouri din care tu poți să alegi. Așa că vino alături de noi și mâine o să stăm și o să vorbim despre partea profesională, despre partea de carieră și orice ai nevoie, nu uita, dă-ne un semn, suntem aici pentru tine. Toate cele bune. Ciao, ciao! Toate cele bune!